Cred că atunci când și-a făcut testamentul pentru Ana, să-i lase ei absolut tot, într-un fel a fost constrâns de situația aceea disperată în care se afla, pentru că el până atunci n-a conștientizat. Adică nu-și dorea să moară, el vroia să lupte și probabil n-a simțit nevoia să o facă mai devreme. Dar atunci, fiind într-o situație limită, a trebuit cumva să o apere pe Ana. Nu pot fi în mintea lui, dar așa mă gândesc că a făcut, să o protejeze, să o pună, eu știu, la adăpost. El, din câte știu, așa și spunea, că el îi lasă totul la Ana. De când trăia și era, na, oarecum normală starea lui, stabilizată. Era dorința lui cea mai mare. Ana pentru el a fost totul și tot ce avea el vroia să-i lase Anei. Nu știu dacă au mai fost și alți moștenitori, dar dacă ar fi fost, probabil că de asta și întărit acest testament, mă gândesc. Da, într-adevăr, este o enigmă. Poate ne-ar desluși eu acel manuscris dacă apare. Dar interesant este de ce nu s-a dus direct la clinică. Ce a așteptat sau a vrut întâi să-și facă testamentul și după aceea să se ducă la clinică. Sigur că sunt întrebări la care probabil nu vom afla răspunsul niciodată. Erau lucruri pe care Aurelian le spunea de multe ori. Hai să fac cu tare lucru să fie bine pentru tine și pentru Ana mâine poi mine, pentru că nu se știe cum stau lucrurile, ce se poate întâmpla. Dar tot gândindu-mă că pentru noi, cei care am fost aproape, Aurelian devenise, și să nu fiu înțeles greșit, nemuritor. Devenise un om care nu te gândeai că va pleca dintre noi. Nu curând, sub nicio formă. Și el când îmi spunea lucrurile astea, hai să mergi cu Ana și să-ți fac niște documente, să facem, să dregem, să nu știu ce, refuzam. Pentru că spuneam, nu ai altceva de vorbit, nu ai altceva de făcut. Dar poate că nu poate. Clar că simțurile lui erau altele. Notarul l-a întrebat, adică văzând și că este afectat de întrebare, l-a întrebat de vreo 2 sau 3 ori, prin mine, bineînțeles, dacă este la acea adresă, corespunde din București. L-a întrebat câteva probleme de viață reale, să vadă dacă este foarte conștient. Și văzând că este foarte conștient, atunci notarul a hotărât să întrebe despre testament. Să știi că nici ceilalți copii nu au rămas așa, adică fără nimic. A spus foarte clar că testamentul să fie pe numele, toată averea și tot ce îi aparține să fie pe numele fiicei sale, Ana Maria Rosa Preda, cu mențiunea că este singura fiică și singura rudă din familia apropiată. Decât mă rog așa la bunul Dumnezeu, ca toți cei trei copilași, într-o zi, să se ia de mânuță și să meargă la mormântul tatălui lor. Am aflat de la Nicușor că există un testament, dar că va fi deschis când fetița va împlini 18 ani. E tot ce știu, nici în ziua de astăzi nu m-a interesat și nu mi s-a părut oportun pe cine să întreb. Da, este adevărat că Aurelian Preda a spus la acel moment, pentru că fiica lui nu era majoră la momentul testamentului, a fost întrebat de către notar și notarul din România, în grija cui rămâne fiica sa,
Testamentul va fi pe numele fiicei mele, pe Dana Maria Rosa. Supravegheată de sora mea, Temișcate Dorina, și va avea grijă de Nicușor, fiul Dan Claudiu, până la 18 ani. Probabil că știe el ce știa. Iar dacă eu mi-am îndeplinit această sarcină sau nu, poate spune, confirma sau infirma Ana. Eu nu cred că era o tutelă și știm foarte bine că nu era o tutelă. Era mai mult o chestie de... El a cântat cu Nicușor, au fost foarte apropiați, au făcut multe lucruri împreună. El era aproape și de Ana Nicușor, nu? Eu cred că, normal, o persoană ca mine, care nu cântă, nu merge în televiziune, sunt o persoană simplă, sunt doar mama Anei Marie, nu înseamnă că... Eu cred că Aurel din cauza asta a făcut să zică vreau ca Nicușor să stea aproape de Ana Maria, dar nu pe ceea ce ține de să fie tutelată în tot. Pentru că eu exist, eu întotdeauna am fost, eu nu am dispărut. Eu am fost mama Anei dintotdeauna și voi rămâne. Și nu mi se pare, adică un om inteligent ca Aurel să poată să facă un lucru de felul ăsta, adică să lase tutor o persoană, știind că mama încă e în viață și știind raportul care îl avem și știind că sunt prezentă și nu sunt o persoană care am abandonat-o, așa cum au zis tot, mă rog, cine nu cunoaște, și cred că nu este adevărat de tutelă. Da, să-i fie aproape Nicușor Anei, da, pentru că el și-a dorit mult, fiind totuși Nicușor o persoană care a făcut parte din viața noastră, din viața lui și a fost aproape și era totuși o persoană, un prieten mai apropiat. Eu cred că și de asta Aurel a zis lucrul ăsta, dacă a zis. Eu nu l-am auzit. Pentru că, nu știu, Dumnezeu, iar zic, rânduiala lui Dumnezeu, dacă mama e în viață și nu a fost alături de Ana atâți ani, bănuiesc că e mult mai bine pentru, a fost mult mai bine pentru Ana. Cu Nicușor Iordan făceau canto, ceea ce cu mama nu cred că i s-ar fi întâmplat lucrul ăsta, sau dacă ar fi crescut cu mama ei, nu cred că devenea cântăreață sau să meargă pe latura asta artistică. De ce avere putem vorbi? Pentru că Aurelian Sărăcuț, în ultima perioadă a vieții, a fost nevoit să facă un credit ipotecar, da? Cumpere o căsuță, un apartament, apartamentul în care locuiește Ana actualmente, reține să facă credit ipotecar. Este un apartament la care Ana plătește rate și are de plată mulți ani. Da? Important e să fie sănătoasă, să mă asculte, să mă soțească în muzică și va fi bine. Eu m-am întâlnit de multe ori cu Nicușor, dar la Dervent, la unul dintre parastasele lui Aurelian, am văzut-o pe mama lui Nicușor. Atunci m-am liniștit. Mama lui Nicușor Iordan este o țărancă, în adevăratul sens al cuvântului, o femeie puternică, o femeie care a trăit în jariștea credinței, o femeie cu care nu este de glumit. Și Ana Maria a avut de la această femeie ce învăța și mai ales această femeie n-a slăbit-o. Deci a fost pentru Ana Maria un părinte extrem de exigent. Mama lui Nicușor Iordan, eu m-am liniștit când am văzut-o pe această femeie și am spus, da, este pe mâini bune. Dacă vorbim la propriu, deși a fost cu el și nu are valabilitate mai deloc, tot ce a mai avut Aurelian i-a rămas Anei Maria și evident că testamentul cel mai de preț a rămas testamentul muzical. Mama, dacă mă auzi, mama lui Ana Maria, care te-am cunoscut,
fii mai aproape de fata ta că are nevoie. Mama mi-a fost deja plecat, tânără, a plecat în Italia. A fost foarte aproape de mine, căutându-mă, trimițându-mi pachete, haine, cadouri și așa mai departe, ținând legătura cu tatăl meu. A fost foarte apropiată de mine, dar acum, de când a murit tatăl meu, o consider cea mai apropiată persoană, pentru că ea mi-a mai rămas. Chiar dacă este departe, în continuare locuiește în Italia, mi-este aproape. Înainte să împlinească 18 ani, am scris un mesaj. Și ne-am mai emoționat amândouă, dar n-am vorbit prin telefon, doar prin mesaje. Pentru că atât eu cât și ea ne-am declarat că sentimentul dintre noi nu a murit niciodată. Este frumos să continuăm și i-am dat sfatul. I-am spus, măi Ana, ai 18 ani. Te rog, ești capabilă să decizi tu. Și încearcă să te debarasezi, să te îndepărtezi de folosirea ta ca persoană, ca acoperire, ca nu știu ce să zic. Mă refer la eu, la Nicușor Iordan. La care ușor, ușor ea a făcut lucrul ăsta. Și sunt foarte orgolioasă de ea. O iubesc enorm. În calitate de nașă, o iubesc enorm. Eu am 3 copii, ai mei. Nu cum spune lumea, ca să precizez faptul. Eu sunt nașa lui Ana Maria Rosa. Eu sunt mama Anei. Întotdeauna am fost aproape și voi fi, chiar dacă persoanele vorbesc ce vor ei. Noi știm adevărul, noi ne iubim, suntem fericite împreună, ne lipsește foarte mult Aurel. A fost aproape de mine în momentele respective și după. A crescut-o pe Ana, a iubit-o. Până la urmă, tată e cine te crește, nu cine te face. Au fost foarte multe persoane aproape, foarte multe, 2. O altă persoană care într-adevăr a fost foarte aproape de familia noastră și de mine în personal, care m-a ajutat foarte mult, mai ales în momentele la 18 ani, Mioara, care eu n-am să uit niciodată. N-am să uit niciodată și am să-i mulțumesc. Păi am făcut pentru o singură persoană, Ana Maria Rosa. Eu am momente când efectiv mă duc în cameră și plâng. Plâng pentru că mi-e doar de el, mă rog la icoanele care stă acolo și îmi fac cruce. Lucrul ăsta nu l-am spus nimănui, dar mă duc și efectiv îi pup hainele, e ciudat ce spun, dar chiar așa fac. Îi pup hainele în formă de cruce și îl pup aici, unde îi venise cam așa, pe piept, pe inimă, în partea cu inima. Asta fac și la tabloul pe care l-am cu el în casă. Astea sunt lucrurile pe care le fac eu mereu, pentru că așa simt. Ana are un frățior, se cheamă Aurelian, este botezat de Aurel, foarte iubit era de Aurel, era Feblețea, îl chema, Feblețea lui, are 16 ani. Ei au un raport foarte frumos, se aud, se vorbesc și când sunt împreună se mai ceartă câteodată, trebuie să intervin tot timpul de astea. Dacă pentru un singur minut aș putea să-l văd fizic, să vorbesc cu el, ea spune în primul rând cât de mult mi-a lipsit, cât de mult ne lipsește. Și el cu siguranță ar răspunde simplu. Ai un loc pregătit. Foarte emoționant. Aș încheia exact cum mi-a spus preotul cu care am vorbit. N-a vrut să-i dau numele. A spus așa, dacă oamenii de pe pământ ar fi ca Aurelian, lumea s-ar mântui într-o clipă. Finalul poveștii, băiatul de la țară care a învins, a muncit, s-a îmbolnăvit, dar până la urmă finalul așa mi-aș fi dorit să fie,
alături de fiica lui, să se bucure de viață, de carieră și de toate. Și noi să ne bucurăm de ea. Să-mi scriu când o fi momentul cu vin roșu testamentului de așa. Vă mulțumesc tuturor, pentru public. Dacă v-am greșit cu ceva, vă rog să mă iertați.